Salut, sunt Andrei și în minutele următoare o să-ți explic foarte pe scurt cum să faci pisica asta să arate așa. Importăm imaginea, dăm Image, Adjustments, Desaturate, click dreapta, de fapt dăm dublu click, OK, facem un new layer, tragem acest rectangular tool cam așa, blending, color overlay, această culoare, OK, pe blend mode, overlay, dezactivăm acest glade și acum tragem peste ochi și cu eraser tool apăsăm un click, OK, și începem să ștergem materialul care este în plus. Tragem acest shape. Ok, cam acesta a fost tutorialul de astăzi. Mulțumesc pentru visionare.